Nu, nu. Vai, mulțumim pentru această zi. Și acțiune! Era frumos și uitam. Atenție! Oricum, da, da, astea, haideți să le înjumătățim. Un telefon. Un telefon. Silicon. Pe urmă vin cu tava. N-avem fata? Trebuie să pun barbelea două. De ce te-am întrebat? Că poți să ai o problemă. Nu mi-ați văzut clipul, că nu mi-am pudrat nasul și nu... Pune-le aici, că nu le mai mută de flori, da? Și tu faci racor? Cu totul. Ce? Ne filmează, vrei să vezi disperarea pe chipul unor oameni care întârzie. Suntem în urmă, da. Acțiune! Și aici niciunul a plus 6. Și acțiune! 65, 1 a tras 3. Și acțiune! Ok, e bine, în restul e ok, da? Hai mergem un pic. Nața. Hei. Tamara, dai un zar? Liza, ai nebunit? Ai făcut și tu bai în piscină? Pe bune? Te bagi? Terminăm aici și te las să te joci cu Mihai. Aia nu știu, doamne. Atenție, repetiție și acțiune. Hai, să nu da, da. Rămâne acolo aici. Asta îi așezăm noi la cadru. Eu sper că și trece. Ce ai nebun la mic? Da, mic capac. Dar... Hai, Elisa, hai! Hai, Călin! Arată-mi cât de repetiția, cât de repede poți să dai jos. Și asta contează. E ok? Ha? Așa. Și spui, haide dragă, ce faci, mă vii? Atenție că nu toată greutatea la voi. Și văzi de asta mai e. Da? Nimic nu poți să vorbești, ești pretutindeni. Poate vreau să zic și eu ceva. Ideea e Că nu poți vorbi. să zici ceva de lung, să zici ceva așa. De ce nu te filmezi? Adică măcar să se audă ce... Deci... Tot timpul așa ceva de YouTube, E părec, înțelegi? orbe, e părec. El e capul răutăților. Trebuie să fie ceva de pus pe YouTube, că dacă vorbim numai chestii pozitive și drăguțe, nu putem E pune pe foarte YouTube. frumos la filmare. Da, e cald și plăcut. Ba da, e cald și plăcut. Uite, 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 câinii. Poate atenție. 31, 1 cu 3. Acțiune. Cald. Fierbinte. Înțelegi? Ce faci? Ok, mersi. Și pe urmă o chem tu, da? Du-te, mă. Dar era tare glumița cum și-a asumat-o. Hai tu cântă cu mine, trubadurule. Nu cântați. De
Aș fi o salce la mal. Cum e melodia cu salce? Ai fi tu salce la mal, nu? Dar e unele chestii care ele sunt așa. Păi da. Și jos. Și jos. Da. Știu, te-ar studiat. Când vine la Manolică și îmi spune voi avem pe afiș, trebuie și cu ceafă. O plan sau ce? Ia faceți plan când upload de pix, ia să vă. Da, așa. Și aici mă joc. Te iubesc. Dar chiar dacă face, trebuie să nu fie atât de aproape la. Acțiune! Ce e asta? Anul și cat. Da, știu, am și unul pe spate. Știu. De unde? Mai este gata, Iulia? Și fața. Stătea și fața. Acolo. Acțiune! Ce e asta? Anul și cat. Da, știu, am și una pe spate. Eu te zic pe tine și corectez, poți să-i de undeva. Sau poți să vii și de aici, din lumină, de unde? Da, vină din lumină. Vrei timpii aia așa de mari? A, deci nu mai vrei nicio replică acolo. Doar anul și cadru, dar știu că am și una pe spate. Știu, dar nu, mergi în continuare și aici l-a văzut pe... și a... Stai prietenul de fata? Înțelegi? Nu. Ăsta e Manole, fratele. Exact. Sau acolo, și mai bine. Da. Deci Înțelegi? este fratele meu Manolo. Și mă uit la el așa că e simpatic. Deci am doar o privire la O el. privire că el a intrat. Mă mută chiar la anul și ca pe Exact. Ce e asta? Ce e asta? Anul și cat. Da, știu că am și eu unul pe spate. Aici fac intrarea asta. Intrarea o fac din cel mai strâns. Ea spune, ce e asta? Și el spune, știu că ea să plece. Știu și ea zice de unde și după aia pleacă. Aia, de unde știi? Ok, atenție, stai, se poate? Dragoș, haide, motor, ia-o, gata! Gabi, Traicu trebuie să stea acolo ascuns în umbra aia cu motorul pornit și cu farurile stinse. Am tras în câte... Nu? Da. Hai, cum te simți? Obosit și obosit. Bogdan ți-l întoarce acolo? Da. Nu întorc eu aici, și Bogdan e acolo. Ok. Eu o să oprim aici mașinile, o să vii pe... Cătălin, tu te auzi ce spui? Da, bine că hai că ai grijă de tine și vezi cât șerpi mă duci. Iulia, când vorbești mai tare. Atenție, Ai intrat în lumină pe el. Mai sus. Așa. Și acțiune! Top! Dar și în rest a fost absolut ok. Să nu se miște numele aici.
pe partea ăla, în colțul ăla. Nu. Așa, de acolo. Tot așa să meargă o mașină în spatele nostru. E pregătită. Când ajunge el aici să zic că e mut, ca el să nu-i mai să nu mănâncă să mai spune nimic. Cum? Deci... Ăla e prietenul lui tata? Nu. Ăsta e fratele meu. Nu, e fratele meu, mă. Ai frate? Mă auzi, Tudor? Secvența de după. Adică aia pe liniște, ne uităm unul la altul, zâmbim, căutăm. O cameră spre mine, vă rog. Domnule Stroinescu. Post. 103 euro acolo? 103 euro 2? Și acțiune. Acțiune. O masă acolo, nu mai trebuie masa aia. Nu știi ce am făcut odată? Ne-am dus noi la mare și am închiriat o barcă. Ne-am dus până departe și am rămas fără motor și m-am speriat. Da, la început când ziceam cu publicație, n-am văzut mamă. Iulia, încă un pic. Iată camera. Hai de inimă. Dar sunt cu ăsta, am rămas, e finalul la care face un semn prietenesc tatălui meu. Mihai, lângă. Deci aici este plan mediu Eliza, care ea are tehnică, chiar n-aveți de unde să știți. Mihai se duce înapoi și Eliza se uită către Cătălin și schimbare de șarf către Cătălin. Te comportă foarte mult, tată. Chiar nu știu cum vezi. Și eu cred asta. Aici e bine? Da, da. Dragoș, aici? Iulia a terminat? Da. Motor. 33 cu 3 a tras 3. Marc. Acțiune. Hai, hai mă! La mulți ani, la mulți ani. Las că a venit zburătoarea din... La mulți ani, păfirie, drept. Mulțumesc că ai lăsat. Trei jupăni. Să ne avem de partea. Mulțumesc pentru lumină. Și eu mulțumesc pentru ajutor. Nu am cearcăne, nu am pungi, n-am nimic acolo. Ține-n jupânul. Sau cum se zice la maestru? Cum se zice la maestru? Hai... Bro, hai că bro. Hai, noroc. Top! O avem! Gata! Vii aici, în București, printează 2-3 exemplare, te duci cu ele la semnat și a doua zi te măriți. E clar? Gata? Da, tată, nici nu se pune problema, dar vreau să-ți intre în cap că eu o iubesc. Bă, uite care-i treaba.
semnează contractul, te căsătorești. Nu-l semnează, nu te căsătorești. Ai înțeles? 17 1 cu 3. Marc. Și acțiune. Bine la tasul al dracu, că mai bine îl împușcam. Bă, e rău? Și cravata desfăcută, da. Exact cum e așa cămașa și mai gravată. Zi. Concentrat, e ultima zi. De la display trebuie să țin. Marc. Și acțiune. Ok, mai mic. ok, da? Pot și mai multe. Mai mult. Da! Să luăm pic la... Da? Nu e asta aia care vrea? Îți place? Hai că-i tare! Da? Da, nu s-a văzut plăcerea că-i calță pe Hai că-i tare! Acum hai că-i tare! Hai că-i tare! Hai că-i tare! Repetiție! Camera gata? Poate? Acțiune! Să nu iasă nimeni, să nu se miște nimeni prin lumini înăuntru. Înăuntru, vă rog. Cosmina, zi pentru costume. Adică, da, plec. Asta e și iese pe aici. Chiar tu pe acolo. Vreți cu totul procesul creștinul de șafa sau direct și în mijlocul să fie Opa! Deci vrei un capcan corean și cu ea bani. Capi, Sandu? Bun. Hai să facem gros plan. 1-4 jumate. Nu, drag, vrei să stau acolo să mă măsori? Poți să încerc acum, mă pune bun. Poți să-i dau de mână? Sără! Ia cel mai bine. Atenție! Ok. Toată greutatea vine. Zura e mea cu bun.
plecăm de aici. Perfect. Da? Discutam de interiorul. Nu știu cine a amenajat acolo interiorul la Conac. Scenograful. Dar a făcut-o bine. A ieșit destul de bine. Intră fața. Aici. Nu se mișcă. Nu se mișcă. Bravo. Să se încline un pic mai mult când se uită ca să prindă lumina. Merge camera? Hop! Vine cineva aici, Hai, cine stă acolo? Dubios, de ce este racord cu lanțuri? Pe unde iese pe lanțuri și intră aici? În baie, de unde? E metaforă, frate. Poate? Da? Haide? Dau ăsta, dau puțin. Tot! Perfect, încă una de siguranță. Tras 3. Lasă-l așa.